Bună ziua! Astăzi vom vorbi despre punctia biopsie mamară cu ac gros efectuată sub ghidaj ecografic. În cazul în care mamografic, ecografic sau la examenul RMN mamar se pune în evidență o leziune suspectă pentru neoplazie, punctia biopsie mamară este singura investigație care poate pune diagnostic de certitudine histopatologic, benign sau malign. Cu alte cuvinte, o leziune benignă va fi monitorizată în continuare ecografic sau mamografic, evitându-se astfel intervenția chirurgicală, iar dacă este vorba despre o leziune malignă, împreună cu testele imunohistochimice pe care anatomopatologul le efectuează în completarea examenului histopatologic și în funcție de stadializare, se pune la cale planul terapeutic și mă refer aici la intervenția chirurgicală, care poate fi tumorectomie, sectorectomie sau mastectomie, corelată cu chimioterapie, hormonoterapie și radioterapie. Doar în acest fel putem crește rata supraviețuirii la 5 ani și putem reduce dramatic riscul de recidivă tumorală locală. Procedura în sine este extrem de simplă, se realizează în ambulator, nu necesită spitalizare și se efectuează sub anestezie locală. După ce se localizează leziunea și se marchează locul biopsiei, se efectuează anestezia locală, injectându-se de obicei 10 ml de xilină. Ulterior, se pătrunde cu acul de biopsie sub ghidaj ecografic. Acest lucru înseamnă că acul este urmărit pe tot traiectul acestuia, până la atingerea formațiunii tumorale, de unde se recoltează câteva probe histologice sau fragmente tumorale, ce vor fi ulterior trimise la laborator pentru examen histopatologic. Pentru rezultatul histopatologic se așteaptă de obicei 5-10 zile. Pacienta trebuie să anunțe medicul în cazul în care are alergii medicamentoase cunoscute, fie la substanța pe care o utilizăm la anestezia locală, fie la medicamente antiinflamatorii sau antibiotice ce ar putea fi utilizate post-procedural. Riscurile metodei sunt extrem de limitate. La locul biopsiei poate să apară un disconfort sau o ușoară durere, eventual un mic hematom sau, în cazuri extrem de rare, infecție locală, situație în care apelăm la tratamentul cu antibiotic. Vă mulțumesc! Sunt dr. Liana Păuna Cristian, medic radiolog în cadrul clinicii IMAMED.